Din nou la Ovidiu, unde la pauză Farul o conduce 1-0 pe Unirea Slobozia. Gol marcat de echipa lui Zicu la ultima fază a primei reprize. Lovitură de la colțul terenului, executată perfect de Rada Slavescu. Reluarea stopperului Bogdan Țâru a făcut ca tabela să se schimbe. O primă repriză coerentă, o primă repriză cu un ritm bun, la capătul căreia Farul are acest avantaj minim de un gol. Vom afla imediat dacă vor fi sau nu modificări. Impresia este că vor fi primele schimbări gândite de Andrei Prepeliță. Florescu și Bărbuț, oameni cu vechi state de serviciu în prima ligă. Florescu a fost subiectul unui transfer la Craiova, Bărbuț a jucat și el la Craiova. Iese Espinoza, într-adevăr n-a fost grozant, dar nu cred că Bărbuț va fi acolo vârf, atunci Afal n-a vârf, iar Bărbuț va juca în bandă. Florescu probabil în locul lui Pop sau lui Hamdiu. Nu, în locul lui Dulcea. A, da, că rămâne Doroban, corect. Rămâne Doroban, jucător eligibil pentru Red. Sunt 5 ani de când Bărbuț n-a mai înscris în campionat. Nu vrea să mai riște pățănile pe care le-au avut alți arbitri, să joace câteva zeci de secunde cu mai mulți oameni pe teren sau mai puțin. Daia Feșnic i-a numărat atent pe jucătorii celor două formații. Prima repriză fără probleme pentru brigada de arbitri, chiar fără probleme. Da, o primă repriză, spuneam, și cu ritm bun. Dar iată, o primă parte a confruntării la capătul căreia Farul reușește să marcheze, se rea jocul. Și de urmărit doar 3000 de spectatori. Ai avut dreptate. Da, impresia a fost că sunt mai mult vremi, dar bine, pe o capacitate de 4000 și ceva. Da, Unirea Slobozia va încerca să aibă reacție, să relanseze meciul, să marcheze. Da, dar nu-i scenariul favorit. Vine această recuperare, Purece obține sau nu lovitura liberă, nici vorbă. Ramaliu recuperează regulamentar și trimite bine pentru preluarea ideală Alex Ișvan. Își închide unghiul Ișvan, reușește cumva să centreze, balonul blocat dublează excelent în acea zonă. Foarte bine apare Vână. Această pasă a lui Vână ajunge până la urmă la același Ișvan, care obține prima lovitură de la colțul terenului în această repriză secundă. Agresivă echipa lui Zicu. Să vedem dacă tot Ionuț Vână, și probabil că el va executa. Da, la prima bară, ocazie mare. Rada Slavescu parează cu rău. Ia să vedem. S-aude fluierul, da, pentru un offside. Decizie importantă venită de pe linia asistentului 2, unde este Alexandru Cerei. Da, aici Ionuț Vână vine din poziție neregulamentară, dar cât de bine reia Rada Slavescu. Lovește bine acea minge. Nu este scenariul favorit al Unirii Slobozia. Vă spuneam, ea este în general o echipă reactivă. Sigur că împotriva celor de la CXR a reacționat foarte bine. A fost 0-1 la pauză. E drept că a avut un om în plus și a dat 6 goluri după aceea. Nu la pauză. A fost 0-1 la un moment. Cred că întorsese până la pauză. Făcuse 2-1. Dar a dat 6 goluri. În general, Slobozia nu prea... Dacă a luat gol, greu mai reușește să revină, pentru că apărarea ei este destul de fragilă și în general rezistă doar atunci când e o densitate mare de jucători acolo. Da, rămâne de văzut. Meciurile nu seamănă între ele. În acest moment Farul are 13 goluri marcate, tot atâtea primite, în timp ce Unirea Slobozia primește al 11-lea gol în această stagiune. Pentru a urca pe locul 6, Farul ar trebui să bată la 3 goluri diferență pe Slobozia, atunci ar depăși-o la gol averaj. Deocamdată Slobozia, ambele au 17 puncte la scorul ăsta, dar Slobozia are plus 3 gol averaj, iar Farul 0. Sigur că nu are decât o importanță strict statistică. Nu e de vreme, sunt doar 11 etape, să vorbim de locul 6 de play-off.
Mai sunt în joc, în afara punctelor de astăzi, încă 57 de puncte pentru fiecare echipă. Ramalho citit în acea zonă, a încercat o deviere, blocat imediat. Ișvan va lăsa acel balon, a încercat să repune repede de la margine, vine vână. Bărbuți! Să vedem, cred că balonul a depășit spațiul de joc sau este un faul. E o lovitură încasată în coapsă, o lovitură oarbă, cum zic fotbaliștii. Nu produce efecte majore, dar te taie pe moment, pentru că durerea este destul de intensă. Când te protești cu genunchiul în coapsa adversarului, creezi probleme. N-ar fi spus că asta să fie chiar o strategie puțin din partea jucătorului de la Farul, pentru că de regulă asemenea lovitură se mai scade din viteză, iar asta este principala calitate lui Bărbuț, viteză. Da, scapă Bărbuț, nu sunt probleme. Nicio modificare deocamdată în distribuția Farului. Ce motive? De regulă scorul ăsta este, toți antrenorii iubesc acest scor în condițiile în care adversarul nu are nicio ocazie, cum a fost ocazie clară, cum a fost situația astăzi. Asta înseamnă că ai jucat bine, că te-ai ținut adversarul la respect, ai și marcat, n-ai motive să faci schimbări. Vă amintesc că nu știu dacă nu mai știu cine spunea, antrenorul ăsta cunoscut, a spus că cel mai bun victorie este 2-0. Ai fost dominant, n-ai avut nicio emoție, adversarul a fost bun. Dacă îi dai 4-5-0, încep, zic cel mai bă, stai mă, că sunt ăia slabe tot. Deci... 2-0 e mai... Nu e perfect. N-ai luat gol, te-ai apărat bine, ai câștigat clar, adversarul bun, ți-a pus și el niște probleme. Pasă pentru Cojocaru, nu știu dacă nu este în offside, vom vedea că se ridică fanionul. Se pare că n-a fost, e corner. În condițiile în care Cojocaru preia într-o situație grea, mai mult la gât i-a venit acel balon. Excelent, excelent Ionuț Cojocaru mai devreme. A doua lovitură de la colțul terenului a Farului în această repriză secundă. Bine, ne amintim, Farul a marcat în urma unei astfel de fase. Dar nu bătut așa. Nu. Bătut mai bine. Mai bine de același om. Impresionantă siguranța pe care o afișează Rada Slavescu. Cât de departe este de acel jucător crispat, care nu ieșea nimic la FCSB. E drept că era și mai tânăr, dar n-ar fi spus ca Hagi să-l mai vând o dată. Tot ce e posibil, sigur. Istorie. Chițu, Iancu, oamenii care s-au întors după transferuri nereușite, i-a pus pe picioare și a mai vândut o dată. Florescu pretinde că s-a lovit foarte grav, să vedem ce se întâmplă aici. Deci, în primul rând, Feșnic fluieră foarte târziu. Adică foarte târziu, întârziat. O să știi că intervenția urtă s-ar putea să-i produsă o accidentare. Ia să vedem. Îi prinde Glezna. Prinde Glezna. A luat galben, sigur, Dican. Cred că problema care se pune dacă nu-i mai sus, dar nu cred. Cred că ăsta este nivelul de sancțiune potrivit. Gabi Iancu în imagine. În meciul la Coțelul, Iancu a intrat și a ieșit după 30 de secunde sau 40 de secunde a luat cartonașul. Da. Marcovici și el acolo. Îi se verifică tendonul lui Florescu. Să sperăm că nu este o accidentare acolo, pentru că dacă asta este situația, sezonul e terminat pentru el. Ar fi ghinion curat. 3 cartonașe galbene avem în această partidă. Da, nu. Cred că își va reveni. Dican, spuneam, și Ramalho avertizați pentru Farul, iar Vlad Bob a primit avertizment pentru Unirea Slobozia. Iată, contează că până la urmă Florescu poate să calce. Va trebui să iasă în afara terenului. Va reveni când Feșnic îi va face semn.
Nu era centrarea. S-a uitat Ramalho acolo. Un sânge rece din partea lui Gurău, nu mă așteptam, și din partea lui Pop. Ambii reușesc să scape din acest pressing destul de bine făcut de cei de la Farul. Iarăși e faultul făcut de Vână, care vine lansat și dă peste adversar. Acum e vina lui. Ambii s-au lovit, și Pop și Vână. Dar vinovat e Vână, ajunge al doilea. Nu cred că l-a lovit, nu e problemă. El să protejeze. Dacă intri în ele, treaba ta. Da. Tu ajungi târziu. El întinde piciorul, are dreptul la distanță de joc de minge, cum spune, că nu întinde piciorul, mingea e la 5 metri mai atât și întinde piciorul ca să-ți facă ție. Nu, protejează balonul. Ajunge târziu, da, într-adevăr. Da, Vână. Da, brută intrarea lui Dorobanțu. Parcă se joacă mai tare în această repriză secundă decât în adică intervenții destul de la limită, să spunem, dacă nu chiar peste. Să vedem aici centrarea lui Dragu. La prima bară respinge Larie. Pericolul nu s-a terminat. Urmărește Bărbuț. Blocat imediat de Ramalho. Conține care joc la devenire mai ascult, cum ai observat, mă miră faptul că Zicu nu schimbă pe Ramalho. Poziția este expus să mai facă o greșeală. Asta arată cât de important este Ramalho pentru sistemul gândit de Iani Zicu. Ce eroare face Buzbuc și înscrie Florescu, dar este golul lui Buzbuc. Portarul integralist al celor de la Farul face o greșeală teribilă. Se mai întâmplă în cazul portarilor. Pe Florescu mai bun a lovit mingea, dar Slobozia reușește să egaleze tot după un corner, așa cum a luat golul. Hagi și Popescu dezamăgiți de această eroare. Prepeliță îl văd calm. Dar ce greșeală! Nu-l deranjează nimeni. Ce căuta el pe acolo? El căuta să dea minge, dar n-a citit deloc traiectoria. Nu apreciezi la experiența pe care o ai. E prima reușită a lui Florescu la unirea Slobozia. Fie gol, Florescu lovește mingea și în partea altă, da? E ca la brațele și vânători. El se ferește cumva să lovească în cap, Buzbuc. Dacă e să ai șansă, scrii. Mai rar am văzut așa, no look goal, am văzut no look pass. Eroare majoră făcută de Buzbuc. Acum important pentru el este ca să-l scoată colegii lui, așa cum el a scos pe ei în multe alte situații. Adică să câștige meciul. Dacă meciul este câștigat, greșeala lui Buzbuc trece în plan secund. Dacă se termină un 1 sau bate cumva Slobozia, atunci o problemă. Este Cojocaru, înlocuit fiind de Sima. Dar iată meciul relansat la Ovidiu, de așteptare acția Farului. Excelent se descurcă. Doar 18 ani are Sima. Jucător, vă dați seama, de mare perspectivă. A debutat în echipă, evident, în prima ligă în sezonul ăsta. Sima la prima intervenție este faul. Cojocaru a fost schimbat nu pentru că a evoluat rău, dar un fotbalist care lipsește mult din cauza accidentărilor. Nu e bine să-l lași 90 de minute să joace, pentru că nu are, oricât s-ar fi antrenat de bine și oricât de precât ar fi, nu are ritmul de meci. Farul încearcă să iasă în aceeași
situație ca până acum, în aceste pase, în aceste combinații, fără să ardă cele mai importante elemente ale construcției, fără să arunce balonul peste mijlocașii ialomițenilor. Foarte bine aici Cristi Bărbuț. N-a intrat deloc rău în teren pentru astăzi. Bărbuț însă comite această eroare, să-i spunem o pasă trimisă riscant, nu neapărat eroare. Andrei Dorobanțu pe ofensiva oaspeților cere balonul Hamdiu. Am intrat în minutul 60 la Ovidiu, Farul Constanța, Unirea Slobozia 1-1 după ce Farul a avut 1-0. Gol marcat la ultima fază a primei reprize de stopperul Bogdan Țâru. Însă trupa lui Prepeliță, iată, revine în meci și egalează în această repriză secundă. Ușor neatent acolo Victor Dican. Mai departe Alexandru Buzbuc. Resimte eroarea pe care a comis-o la golul egalizator și trimite direct în afara terenului. A fi putut să preia, să apasă serios eroarea pe care a făcut-o. Ișvan foarte bine aici. Ramalho învăluie și primește. Poziție regulamentară, portughezul face diferența, schimbă traiectoria, execuția slabă. Gurău intervine fără emoții. Ramalho aici. Ia să vedem, Sima centrează bine. Intervine Dinu și îl salvează pe Gurău, deși impresia dinamică a fazei este că golkeeperul celor de la Unirea Slobozia ar fi intervenit. Dar pentru siguranță capitanul Dinu trimite direct în afara terenului. Cred că este a treia lovitură de la colțul terenului pentru Farul în această parte secundă. Pe bara a doua, Gurău iese, priză bună la balon, nu sunt emoții. Iată, în continuare schimbări. Coadă este unul dintre fotbaliștii care vor intra, unul dintre jucători locului Pop, jucător care a venit cu echipa din Liga a doua. Celălalt, să vedem, nu-l cunosc, probabil că ori Said, ori Geno. O să vedem, da, Geno intră în locul lui Purece. Ia să vedem ce poate acest Geno din Noua Caledonie. Peste drum. Peste drum, da. Jucător care a venit de la Beitar Ierusalim, a jucat pe la Grenoble. Fază bună cu Bărbuț, apără Buzbuc, dar are nevoie de multe intervenții bune pentru a spăla eroarea de la gol. Excelent, excelent a gândit Bărbuț. Accelerează, control bun al balonului. Vorbeam despre Bărbuț. Și odată cu intrarea sa în teren pentru Unirea Slobozia, că aduce un plus de viteză echipei lui Prepeliță și s-a văzut mai devreme. Farul a trăit periculos, scapă însă. Execuția lui Bărbuț n-a mai avut forță, n-a mai fost periculoasă în final. Ramalho face diferența. Bună intenția pentru Sima, care ratează startul, dar prinde balonul. Sima, superb, scoate balonul. Ramalho cade și să vedem decizia. Veșnic acordă lovitura liberă în minutul 63, dar mai mult decât atât scoate și cartonașul galben. Aici Andrei Dracu
Merge cu piciorul cam sus. Și primește pe bună dreptate cartonașul galben. Probabil Larie a cerut mai mult decât galben eliminarea lui Dragu și astfel se poate explica reacția centralului Horațiu Feșnic. Galben Vlad Pop, dar și Andrei Dragu. Între timp Pop, schimbat mai devreme, a intrat coadă. O altă fază fixă în favoarea Farului după lovitura de la colț de mai devreme. Ialomițenii au surprins pe acțiune rapidă prin Cristi Bărbuț, aflat în zidul echipei sale la această fază fixă. Rada Slavescu în preajma balonului. Să vedem dacă el va executa. Nu o face el, o face Ișvan pe poartă. A încercat. Balon respins bine de Andrei Dragu, care nu se ferește. Vână. Ișvan din prima, elegant. Nu este offside. Centrarea capitanului Larie. Pericol în careul celor de la Unirea Slobozia. Sima preia cu dreptul și este execuție superbă. Rada Slavescu în minutul 65. În orice caz, simt nevoia să remarc încă o dată progresul fantastic pe care l-a făcut Rada Slavescu de când a revenit la Farul de la FCSB. Chiar impresionant. A devenit un fotbalist important, genul de jucător under care ar evolua și dacă... uite ce face Gurău! Ișvan alături. Ieșirea lui Gurău este una dintre cele mai bizare ale acestui început de sezon pentru un portar. Este o greșeală uriașă. Rămâne cumva nepedepsită. Nu ai ce să cauți acolo, priviți cât de departe este de minge. Incredibil. Bun. Are noroc pentru că Ișvan de acolo e greu să dea totuși peste întreaga apărare. Doar Gurău știe ce a vrut să facă. Doar el. Nu, e clar că i s-a părut că ajunge, dar este încă o eroare de calcul. Să nu uităm, Gurău a făcut astăzi două greșeli majore. A ieșit prost pe centrarea aia, a avut noroc atunci. Asta e a doua greșeală, iarăși are noroc. Cred că se întâmplă ceva cu el, cred că devine un exces de încredere în momentul în care are câteva meciuri bune. Au fost două partide foarte bune pe care le-a făcut cu Sibiu și cu Petrolul. Astăzi n-are pe conștiință niciun gol pentru că a avut noroc, pentru că altfel putea să o pățească. Se animă partida, iar aici Dragu insistă. Dragu, iată ce face. Îi fură balonul capitanului Larie, ce înseamnă să fii prea sigur. Mai departe apare această centrare, dar atât și nimic mai mult, pentru că recuperează Ganea. Tănasă. Se animă cu adevărat această confruntare. Da, pentru că acționează Slobozia ca o echipă care a depășit statutul de pitic al campionatului. Absolut. A egalat, ok, dar nu se retrage iarăși cu întreaga formație. Încearcă să joace, încearcă să ia cele 3 puncte, ce înseamnă să ai o poziție comodă în clasament și echipa să capete încredere. N-are altă variantă vână decât pentru Larie. Mai departe Bogdan Țâru. Țâru are spațiu, avansează bine, combină cu Ganea. Este fault. La Tănasă. Iacu Voituș. Să vedem dacă iese Ișvan. Nu sunt convins. Mie nu mi-a displăcut nici astăzi în modul în care a jucat Ișvan. Dar să vedem cum gândește Zicu. Iacu Voituș, omul care a evoluat pentru Slobozia în finalul sezonului trecut. Îl înlocuiește pe Diogo Ramalho, corect. Un egal nu-i convine Farului. Ișvan se va retrage un pic, număr 9
va deveni Voituș. Cel mai bun sezon al lui Voituș, care a ajuns ulterior și la CFR Cluj, a fost la Clinceni, cu echipa aia lui Poenaru, Exact. care ajungea în play-off, realizând una dintre marile surprize ale, să zicem, ultimului deceniu. Corner pentru Farul, mai departe. Geno trimite pentru Florescu, se complică Florescu și faultează. Merg mai departe și spun că aici ar trebui să ia și galben, pentru că întâlnit cu o acțiune promițătoare, pierduse duelul, Tănasă recuperase, scăpa într-o oarecare zonă interesantă, dar Feșnic hotărăște să nu-l avertizeze pe Florescu, autorul golului egalizator. Ce bine bate Ganea! Și este o ocazie monumentală pe care o ratează Voituș. Lipsă de reacție incredibilă a apărării Sloboziei. Cum să fii păcălit la o asemenea fază? Dar Voituș nu reușește. Bă, dar poate să și preia acolo. Da, bineînțeles. Probabil că nu-și dă seama cât este de liber. Se împiedică mai mult sau nu-și numără pașii. E adevărat, Nu e ușor să nu e ușor să-i dai din cătere. Ronaldo dă volei din spate, dădea un gol când juca la Juventus. Cu asemenea execuție, să vină pasă de 30 de metri din spate și tu îți dai din volei. Nu e ușor, dar puteai să preiei eventual. Dican a câștigat duelul, iar între timp Geno este lovit peste picioare, obține lovitura liberă. Greșeala neașteptată a lui Dragu, care altfel a făcut un meci bun, mingea îi sare în mână, dar se lasă avantaj. Încă o acțiune bună a lui Ganea. Ganea, atenție, are șut. Iată-l trăgând, aproape de gol. Ganea are un stâng excelent. Bine face Ganea, termină acțiunea cu execuție spre poartă. Dacă acea minge prindea spațiul porții, Gurău n-avea nicio șansă. Prinde pământul, acel balon trimis de Ganea. Insistă, echipa lui Iani Zicu este absolut firesc. Dar curând intrăm în acea perioadă a jocului în care vorbeam în prima repriză. Unirea Slobozia a reușit să marcheze, cred că vreo 6 goluri după minutul 15, după minutul 75, în ultimele 15 minute. Nu știu că va fi cazul în această seară, dar... Nu, dar eu încă o dată apreciez creșterea nivelului acestei echipe. Pentru că încă o dată nu se cantonează cum făcea sezonul trecut. Nicio legătură doar. Are puncte liniștită, bun, și dacă pierde meciul cu Farul, aia e, dar dacă îl câștigă, este o super lovitură. Joacă fotbal. Și rezultatele se văd. Coadă, simulează șutul, încearcă un duel cu Geno. Falta lui Dorobanțu. Dai galben aici? Deci nu dă? Nu cred. Da, cred că dă galben. Da, i-a dat galben. Aici, da, la Florescu, nu, ok. Nu știu. Mi se pare, tot cu Tănasă, mi se pare același gen de fază. Da, nu știu, adică... Bacă aia era un pic mai promițătoare, că era la 30 de metri de poartă, nu la 65 de metri de poartă. Da, Vână pleacă târziu, nici mingea trimisă de Cristi Sima nu e așa cum ar fi trebuit, dar Farul are repunerea de la margine. Așteaptă Ișvan, Vână foarte bine, Ișvan ratează preluarea, dar vine Rada Slavescu blocat la timp. Dorobanțu urmărește, se informează, încearcă să-l păcălească pe Ganea și riscă enorm. Parada lui Gurău, nu tocmai grozavă, dar evită golul. Și apoi, din acea minghesuială, cei de la Slobozia scot mingea. Deci ce înseamnă Andrei Dorobanțu în poziție de fundaș. Are acea oportunitate de a juca simplu, se complică și vine recuperarea asta a lui Ganea.
deviat balonul, putea fi 2-1. Sima. Pasă cu vână. Sima încearcă să prelungească până la Voitu și a recuperat Ișvan. Mingea lui Rada Slavescu îl lovește pe Ișvan. Iată, 24 la raportul șuturilor. Nu amintesc de când a dat atât de multe șuturi Faru, dar o fi. Aici un șut al lui Ganea, încurajat de execuția bună pe care a avut-o în urmă cu câteva minute, aici a dat mai slab. Afalna nu reușește să-l bată în viteză pe Larie. Greșeala lui Sima, care oferă cadou un corner celor de la Slobozia. Ce ar putea ieși la această fază fixă? Florescu și... Dar nu stă Florescu acolo, poate mai lovește la mingea. Acum vine să censureze. El ar fi mai bine să duce în careu. Mai are o șansă. I-a ajuns lui Dorobanțu pe volei, dar a fost surprins. A văzut-o târziu și n-a putut decât să o devieze, practic n-a șutat. Vine Dragu în acel flanc drept, trimite în afara terenului, se retrage dispozitivul defensiv. Să vedem atacul Farului. Încă o dată lovitura de la colțul terenului, la care apărarea Farului este neatentă. Larie static, la fel și Țâru. Ultimul sfert de oră. Da, Dorobanțu l-a împins pe adversar. Se lasă avantaj, Feșnic a văzut și lasă avantaj. Balon respins îngrășitor de slab de Dragu. Rada Slavescu. O comedie a erorilor aici la faza asta. Dragu face o greșeală teribilă. Rada Slavescu nu profită însă de cadoul primit. Dar ce pasă bună i-a dat Dragu. Perfect. Rada Slavescu, incredibil. Merge vână. Nu e mulțumit Hagi de Păi ceea dacă ce se lasă pe spate. nu vreau să spun că mie nu s-a făcut ca foarte rufarul. Deloc, nu, momente bune, momente bune. Ok, cu atât, Unirea Slobozia nu mai e echipa aia minusculă pe care o bătea toată lumea. Sau nu, o bătea mult sezonul trecut. Acum... A 17 puncte până la etapa aceasta. Sigur înfrângere în ultimele 7 runde. Păi, 5 victorii. Adică ea a pierdut în prima etapă cu CFR Cluj, după care în următoarele 9 meciuri a pierdut doar de 2 ori. Pe următoarele 2 meciuri, da, după eșecul de la CFR, a mai alternat, da, dar... Nu, e echipă destul de greu de bătut, pentru care are încredere și o iese de tabla. Greșeala lui Țâru. N-a reușit Tănase să controleze. Bărbuț demarează greu și este ajuns în urmă de Sima. Dar iată cât de bine scoate doi adversari din joc același Bărbuț, lăsat pasa eronatric. Dai acolo. Da, nu, dar cum să dai acolo? Stai să ne înțelegem. Da, adică ca experiența pe care o ai. Era clar că în zona aia se afla Ganea.
intenție bună a lui Dorobanțu. Dorobanțu a revenit destul de bine după acea accidentare la tendon pe care a suferit-o în startul sezonului. Ultima partidă jucată aici s-a terminat 1-1. Era în play-out-ul din sezonul trecut. Gregorian și Aganovici, cei doi marcatori. Farul n-a bătut acasă încă pe Slobozia, a câștigat în schimb meciul jucat la Clinceni. Un șut care zice peste bară. Rivaldinho, care nu mai este acum la Farul, înscria în partida aceea de la Clinceni. Aganovici, care mi se pare că a părăsit-o și el pe Unirea Slobozia. Da, tot așa. Revine Gregorian. Intră Gregorian, vă spuneam unul care a înscris. Jucătorul armean. Acum nu mă așteptam să se întâlnească, dar asta e hotărârea lui Zic. Partidă mai puțin reușită a lui Tănase, care are un început de sezon excelent. Pierde aici Vână. A câștigat Bărbuț. Coadă. Deci fii atent. Iani Zicu a putut să facă doar 3 schimbări. Pentru că a folosit cei trei perioade de întrerupere a jocului. El ar mai avea 2 înlocuiri. Numai că nu mai poate să le facă. Da. Ei, ia să vedem aici. Al galben care vine în minutul 81. Este văzut de capitanul Dinu. Și el va absenta etapa viitoare în partida de pe teren propriu cu Dinamo. Erau 2 jucători pe teren la limita suspendării. Ambii au luat galben astăzi. Diogo Ramalho de la Farul și Dinu, fotbalistul crescut de FCSB de la Unirea Slobozia. Nu uitați, după această partidă, prima ediție a emisiunii Fotbal Show, înaintea jocului de pe arena națională dintre FCSB și FC Botoșani, Basarab Banduru, Marius Baciu și Aurel Țicleanu, alături de Dan Udrea, vor analiza cele mai importante faze din această partidă. Se va vorbi despre jocul de pe arena națională FCSB FC Botoșani, oră de start 20 și 30 de minute. După meciul de pe arena națională, a doua ediție a emisiunii Fotbal Show. Între timp aici la Ovidiu jocul este din nou întrerupt și intervine acolo echipa medicală. Sunt ceva probleme cu fotbalistul Farului. Intervenția care a fost destul de tare din partea lui Geno. Da, rezultat în continuare de 1-1. Farul vine după un 1-1, dar în deplasare cu Dinamo. Farul a deschis ediția din Superliga cu un 1-1, tot în deplasare în Moldova, în fața Botoșaniului. Însă aici, spuneam, Farul le-a bătut pe Oțelul, pe Metaloglobus, dar și pe Petrolul. Am intrat în minutul 83. A mai scăzut din ritm, însă rămâne un final de partidă la Ovidiu deschis oricărui rezultat. Bărbuț insistă, este rapid, este acolo extrem de implicat, este însă lovit peste picioare Gregorian. Vede bine Horațiu Feșnic. Rada Salavescu a coborât mult. Nu e fault la Ișvan. Nu a fost Ișvan acolo, Iacu Voituș. Să vedem dacă Sima poate să continue. Nu-l văd deocamdată pe teren. Dacă nu poate să continue, Farul termină în 10 meciul ăsta. Pentru că vă spuneam, în momentul în care a intrat Gregorian, cele 3 perioade de schimbare au fost epuizate de Zicu și deși ar mai avea 2 înlocuiri.
Să vedem dacă este Sima. Eu nu mai văd. Eu nu mai văd pe Sima, nu mai e. Nu e teren, nu. De Sima nu poate să mai continue, Farul joacă în 10, ar fi momentul să înscrie Ișvan. El așa a punctat superbă trecerea lui Ganea, Ișvan! Mingea este respinsă de Dinu. Da, Farul este în 10. Vine din nou Ișvan. Ișvan, al doilea dribbling. Ișvan în blocaj. Nu e nimic aici. La limită cu rău. Ajunge primul însă și reușește să captureze balonul, dar a fost la limită. O fracțiune de secundă mai devreme, dacă ajungea la minge Gregorian, ciupea balonul și era penalti. Da, ce ghinion să termini schimbările și la 3 minute distanță să-ți se lovească un jucător. Asta chiar e ghinion mare. Oh, ce greșeală aici. Bărbuț blocat imediat de Ionuț Vână. Ce bine primește Dragu pe poziție viitoare, combină cu Afalna, coadă, se încurcă un pic și cred că îi stau și alte soluții. Avea un liber în dreapta, cred că pe Dorobanțu. L-a văzut pe Marius Senache, cel care dirigează echipa în condițiile în care Prepeliță este suspendat. Din nou coadă. Florescu. Blochează sigur Cristi Ganea. Dacă se va termina 1-1, ar fi al treilea rezultat de egalitate pentru fiecare din cele două. Însă mai sunt minute bune. Deci numai că ar fi pe poziția 6 în continuare, cred că oricum rămâne, nu are cum să dea Farul 3 goluri. Nu numai că rămâne poziția 6, dar are și 2 puncte avans față de locul 7, Slobozia. Repet, meci foarte complicat etapa viitoare pentru ambele formații. Slobozia acasă la Clinceni cu Dinamo, iar Farul joacă în Giulești. Rapidul, care pare că și-a revenit după înfrângerea cu Hermannstadt, o învinge pe Petrolul aseară 1-0, fără să impresioneze, dar obține 3 puncte pentru moral. Va fi interesant ce se va întâmpla și în această seară pe Arena Națională în FCSB Oțelul Galați. Oțelul care, iată, condusă de Giusi Balin, devine și ea incomodă, echipă greu de învins. Iată, numai puțin de 5, chiar 6 oameni ai alomițenilor în jumătatea Farului. O minge întoarsă mult prea tare. Țâru face efort și pune presiune pe Buzbuc. Buzbuc a fost un portar solid. Rămâne de văzut dacă își va păstra poziția după greșeala pe care a făcut-o astăzi. Rezerva lui este Ducan. Mai e un portar foarte tânăr, Munteanu. Nu cred că se pune problema să intre Munteanu. Dar Ducan, nu știu. Vom vedea. Gregorian. Două fente. Centrarea nu era ocazie la care s-a întins Ișvan. Nu era simplu să devieze de acolo cu piciorul drept. Nu e simplu să ajungi la sus și deviezi. Nu, este o fază, așa, păstrăm proporțiile asemănătoare cu cea în care a fost implicat Iacov Voituș, dar altfel, din altă poziție, cu altă intensitate. Dar excelent, Gregorian, jucător foarte tehnic. Bărbuț.
Nu se grăbește deloc. Hamdiu. Jucătorul kosovar, venit din Elveția, este tipul de fotbalist care nu este în evidență. Dar nu trebuie să-l vezi. Da. Nu trebuie să-și facă treaba acolo. Cred că dacă îl vezi nu e bine, că dacă îl remarci înseamnă că ori greșește, ori că nu e în zonă. Închizător clasic. O pasă care îl găsește pe Geno. Afalna, șut, Buzbuc respinge. Ocazie de 2-1 pentru Slobozia, care vă reamintesc, Croescu de la poartă, care vă reamintesc că are un plus nu pentru că ar fi luat roșu farul, ci pentru că a avut un jucător accidentat, echipa din Constanța, pe Sima, după ce a epuizat cele 3 perioade de schimbare. Cât de aproape au fost ialomițenii să facă 2-1. Aici este lovitură liberă obținută de Andrei Dragu. Dacă se va termina egal, pe de altă parte, poate profita Universitatea Cluj, care joacă mâine seară în derbiul Ardealului cu CFR. Clujul, Universitatea Cluj având în acest moment 13 puncte, Farul 15. O victorie a Universității Cluj înseamnă o altă rocadă, dar vom vedea. Aici însă Slobozia are lovitură liberă. Da, fii atent, s-ar putea să mai fi lovit un jucător, pentru că țărul nu vână, acuză crape. Bine, ar putea să fie și un moment de respiro câștigat de cei de la Farul. Patru minute. Acum mai avem. Deocamdată nu s-a jucat nimic. Fără nimic din cele 4. Vor fi 5. Pentru că Măcar 30 secunde înainte, 30 acum nu s-a jucat. da, te duci în 5 minute cel puțin. Hai să vedem execuția lui Bărbuț. A respins Dican. Foarte bine. Gregorian e păcălit de Bărbuț, îl faultează. A încercat Feșnic să lase avantaj. A văzut însă că Bărbuț e oprit și revine și de lovitură liberă. Da, ținut discret de tricou, piedicat din spate, în fine. Bărbuț, bine, iese Buzbuc. Cât pe ce să facă o greșeală imensă Genu. A călcat pe minge. Cei de la Farul, dacă recuperau, evident, puteau pleca pe contră. Este eroarea pe care o comite acum Antoche. O șansă pentru Farul. Ișvan, foarte bine pentru Voituș. La fel de bine, nu cred că a fost aici, a fost Dragu. Șansă pentru Ganea. Ganea scoate la Gregorian. Dragu salvează de pe linie. A fost offside. Da. Acum se aude frânul. Ia să vedem. A avut penalti. Ce dă? Penalti pentru Farul. Asta nu o văzusem venind. Galben cu rău. Da. Hai să vedem. Hai să vedem reluarea. Să dacă nu cumva e offside întâi și întâi, dar nu cred că a scos Dragu. Da, penalti aici, nu am să mai nimic. Ia să vedem. Aici nu știu dacă n-a fost offside. Da. Da, așa este. Mai mult să... Da. Cred că e decizie corectă. Cred că e decizie corectă pentru că, într-adevăr, la o asemenea intervenție ai dat galben și în mod normal în timp, în altă zonă. Da. Iarăși, la final de la meci pe care câștigă Farul în 10, la fel s-a întâmplat cu oțelul. Să vedem cine își asumă responsabilitatea, adică Gregorian. Vă reamintesc că totul vine după o succesiune de lovituri libere. Asta este totuși încă o dovadă că Slobozia este o echipă naivă. Nu poți să ai omul în plus, să fie 1-1. Nu, Larie bani. Să fie 1-1 și să fii surprins așa pe contraatac. Undeva faci o greșeală de logică. Larie de regulă transformă fără probleme. Să-l vedem. Are deja 2 goluri marcate din penalti în acest sezon. Cred că dă în stânga lui Gurău. E înalt are tot Gurău, dar a făcut un meci la bază. Larie ratează, apără Gurău și
un meci, ce înseamnă viața unui portar. Un meci prost se transformă într-un meci excepțional, pentru că, atenție, Gurău a făcut un meci prost. Absolut. Buzbuchi a apărat bine în general, dar a greșit la golul egalizator. Ce? N-a stat pe linie? Mi se pare că a stat pe linie. Da, se dă drumul la joc. A verificat arbitrul de rezervă, Mladinovic, posibilitatea ca Gurău să nu fi ținut măcar un picior pe linie. Gurău greșește acum, dar este salvat de intervenția lui Afana. N-am văzut rar așa ceva. Dar Gurău, iată, o salvează pe Farul. Gregorian. Ce execuție direct în pieptul lui Antoche. Dar bate slab și Ilari. Ai știut că dă în stânga lui Gurău. Așa e, acord, ai știut. Ai văzut meciul. Am văzut, da, la reluare. Slăbuță. Adică exact cum nu trebuie să faci pe colțul pe care sare portarul și la seminălțime. Acolo este ușor să ajungă. Acum e acum. Nu, Buzbuc trimite la față. Nu, și probabil că ăsta este scorul. Nu este. Se termină. Final 1-1 la Ovidiu, unde Unirea Slobozia reușește să obțină un rezultat de egalitate in extremis, o bucurie de nedescris. Penalti irosit de Farul, șansa victoriei în prelungiri. Larie blocat de Gurău, 1-0 pentru Farul în prelungirile primei reprize. Bogdan Țâru ce face 1-1 în repriza secundă. Gol minutul 56, Eduard Florescu. Ocazii și de o parte și de cealaltă. Penalti irosit de capitanul Larie, care este încurajat și îmbărbătat de ai săi colegi. 1-1 așadar. Nu uitați, urmează prima ediție de Fotbal Show cu Dan Udrea imediat și la 20 și 30 de minute pe Arena Națională de FCSB Oțelul Galați. Bogdan Cosmescu și Robert Șișcă vă mulțumesc pentru atenție. Seară bună!